Sunăm de la departamentul Institutului de la Căzănești. Dorim o confirmare cum că misiunea voastră a început în regulă și că nu există niciun fel de problemă când vine vorba de supraviețuire. Doi, men, sau? Nu. Institutul de la Căzănești ne-a sărcinat cu misiunea de a construi o fabrică de jucării ca la Polul Nord. Mai am 75 de secunde. Bun. Un elicopter ne va duce la Polul Nord. Misiunea noastră este să construim o fabrică de jucării și să o fortificăm. Aoleu! Forțe supranaturale vor încerca să ne oprească. Așa, apăsați. Fugiți, ajutor! Să supraviețuim duelurilor și SCP-ul în încercarea de a construi cea mai dotată fabrică de jucării. Da, am primit mesajul dumneavoastră, dar nu pot spune că suntem într-o situație cam bună. Mort! Pentru că ne dați cunoști. Dă-te. Mă auziți? Dacă să am mâncare mai genera. Alo? Te auzim, mă, Johnny, te auzim. Siren Head dăduse buzna peste noi în casă. Ne-a distrus majoritatea chesturilor și din podele. Vedeți că... Nu știu, s-or distruge în chesturi pe aici. Cum adică? Serios? Iar... Pingu? Bă, nu eu. vreți să ne mutăm mai jos? Gen... Păi, bune. ba, da. Ba, ar Mamă, merge dar e să... și lag. Pe server. Genanașul, haide după mine dacă Uh, poți, gen, ca să ne ducem doar după tu ai ăla. lag. Efectiv. Că n-aș vrea să mă duc sincer singur. Unde nu, stai, unde găinile ești? mele. Sau, stai, hai să facem mai întâi o sanie. Stai că iar am lag. Mi-or muri găinile. Spike. Nu știu, scena să vi se pare că e mult, eu sunt beciul meu. Am făcut ceva ușă să nu face? mai vine Moș Crăciun. Nu știu. Uită-te pe chat chestie. Bă! Închide ușa! Intră înăuntru. E Moș Crăciun sus, e Moș Crăciun sus. Hei, măcar nu e la mine. Ba da, m-a furat! Nu! M-a furat! Hai că încerc să îi omor. Dă-i în el! Oh, da. Mă să știu. Nu știu ce-i puțin la mine în beci este. Pingul avea nevoie de ajutor, haide pe ei. Stai 2 secunde să ajungi niște chestii pe aici și vin. Unde sunteți? Sau... Aia mă întreb, nu știu unde îs. Uite mă frate că tot mor. Păi că iau pe Avigi ei. La village? Sau prin partea aia, ce puțin asta am auzit pe scienasul. Eu mă duc acolo să verific. Stai pe stație, dacă e zic să vii acolo. Ok, hai, du-te. Oh, nu! 2, 20. A, bă! Hai acasă, rapid, că e Siren Head aici și distruge tot. Nu știu, să nu-i cau pe ăstea. Stai încolo. Hai aici, că ne distruge toată baza. Da, e pa baza. S-a dus tot. Tot?
tot s-a dus. Și pereții o spart. Până unde? Mai pe ca Nu ei știu, dar o spart foarte mult aici. Hai. Pe unde ești? Pe drum. Sunt spec... câteva minute. Speranțele mele de a supraviețui erau foarte slabe. Așa că, dintr-o dată, asta s-a întâmplat. Acum mă grăbesc atunci. 7, 6, 5, am murit. Mamă, mi-o dat restart. Nu cred. Fix pe când să mor. Fix pe când să mor, sirenașul a reușit să ajungă la timp și să mă salveze. Hai, Mi-a stai în resetat ceva timpul de timp. moarte, iar apoi Lângă m-a bază, ridicat. Unde ai tu? Nu te... nu ți cald aici. Nu aici, trebuie mai sus. Vezi că a murit și ping, îmi pare că. Aici ar Aici trebui. ți cald, e ok? Un pic mai în față. Nu m-am pus aici. Și pentru mele din Bun, chesturi. bun, Ce s-a bun. întâmplat? Aaaa! Sirenhead. Mamă! Hai. S-a dostat. Dar voi ce ați pățit? Bă, nu știu, dar era mult Mă uitam. într-un biome în care afară erau minus 27 de grade. Și eram într-o casă de villager și nu puteam să ne luăm de asta. Acum aia este, voi ați murit, ați dat ceva respawn sau n-ați apucat să pierdeți inimi? N-am apucat. Na, aia este. N-am pierdut inimi, dar ne-am pierdut niște iteme pentru chesturile. Hai să mutăm tot jos. Hai să ne mutăm mai jos, că n-are rost să stăm acolo sus. Da, le puneți acolo, iară se spawnează ăsta, iară mere pe Ei, deasupra. deja a doua oară când văd eu că se sparg. Bine, haide jos, să le și... E regenul activat. No, bun. Da, e. Putem să pantopai, cred. Că e ceva coridor. Bun, hai că până atunci... Mi-au murit găinile, frate. Ai că avea un kit de ăla de farmers. Am eu. Hai să mai luăm iteme de sus, da, te auzim. Bă, după ce terminăm aici de mutat itemele mai jos. Sinașul? N-ai vrea cumva să mergem toți patru pregătiți cu campfire când Vezi că nu te mai auzi. ducem în satul ăla, Așa. ca să luăm toate resursele posibile, stăm acolo o noapte, dormim și după aia revenim ziua următoare? Ba da, sigur. Ok, păi atunci mai întâi să mutăm astea jos. Iară vine Moș Crăciun. Înăuntru. Au murit. Mi-a căzut o dea în cap. A. Și noi ne-am sperat că vine Moș Crăciun. Nu, eu căzut în trusure în cap, el prost. Da, corect, că eu mult copaci. Că țurțurii se formează în crengi. Păi de așa de Doamne curiozitate, ferește. voi ați recuperat și mâncarea din Mâncare barrel am. sau? Nu era mâncare în barrel. Da, nu Era. era mâncă. Era. Ba, nu era. Am Nu. pus eu mâncare în barrel-uri. A, O atunci grămadă nu. de pumpkin slice. A, le-am eu alea. Ok. Am crezut că s-a mers, dar inițial n-a. Nu, că am pus vreo 2 stecuri aproximativ. S-a oprit opentuierul. Un stack jumate era. Următoarea zi am făcut exact ce a spus Red. Ne-am luat sănile, ne-am luat de mâncare și am plecat spre sat. Ai cumva pickaxe de iron sau ceva? Am pe aia din Tetra. Și poate îi Da. S-au făcut zi, haideți. Pregătiți-vă mă, inventarul că mergem. glonțe. Stai. Păi dar nu ne trebuie glonțe. Nu ne trebuie și de când vine unul ne dă în cap instant a murit. Na, haide să pută. Haideți. Stai așa, stai un pic. Unul stai la un pic, mine. Ok, și Xenanașul tu te urci în cealaltă sanie. Stai numai și- puțin. Ok.
Că vreau Găsim să... paturi acolo. Să Mi-am treci prin rotă în flash-ul ăla. Ce rot în flash? Din față. Ah, ok. Vreau să pregătesc pentru când ne întoarcem Thanks. și dacă ne urmărește ceva să putem să... Păi, practic, Intrăm. planul ar fi să ne întoarcem tot pe timp de zi, nu? Vezi că e Siren Head în spatele nostru. În teorie, da. Și stai să-mi golesc un pic din inventar, că la mine e Ok, plin. fugi. Pingu, suie-te tu pe Sania. Pingu. Nu ne mai aude Pingu. Pingu nu vrea. Pingu, ne auzi? Da, ne aude. Da din cap că nu. Să mor tu când îngheți. Avea microfonul stins. Adică îngheți, Johnny. Niște mâncare. Că mai am Ia. nevoie. Nu mă aici. Să nu ți rosești glanțele pentru orice, că tu de asta ai rămas fără. Totul ok acolo jos, Silanașu? Da, fac niște campfire-uri în cazul în care Am nu eu suntem unul 7. lângă altul. Am eu 7. Gen, le luăm grupat, zic eu. Vine Siren Head. Dacă tot fac și eu, never mind, nu mai fac ho acolo. Haideți. Până Da, bun, hai că am la mine 4 campfire-uri, ar trebui să ajungă pentru... Stai o secundă mai întâi să venim înapoi ca să nu înghețăm până ajungem acolo. Haideți un pic la căldură. Sper că nu vine. Sper că nu vine aici. Am un redstone la mine. Da, eu sunt încălzit. Da. Cu Știu. Siren Head, habar n-am. Stai mă că l-ademenește pe Siren Head. Știi ok, Johnny? Da, dai. Hai Hai, să ținem așa, sui pe... așa. No, hai. Hai dați, Dai după prin mine. stânga, Mine? că pe aici nu-i Bun. zăpadă. Știu, încerc, dar merge greu că sprunze cum au fost tăiați copacii sau ce s-a întâmplat. Dacă nu-i mai mult de un layer de zăpadă, nu e considerat că e zăpadă. Și de aia. Ah. Te explică multe. Moare serverul cum e cu Sania. Adică Nu nu e moare. adevărat. Tot. Ești doar invidios. Ai de cap meu ce era să cad în groapă. Dacă se poate să nu cădeți în gropi. Am căzut în groapă. Cine vorbește? Nu mai râdeți, mă, invidioșilor. Suntem invidioși. Doar invidioși. Bun, în ce parte era asta? Și stați și voi pe stație, vă rog eu, că... Sunt da, pe dai să stație. pută, Voi dai. unde sunteți? Păi acum încerc să depășesc ăsta. Ne întâlnim la Lamborghini. primul sat. Ne întâlnim la primul sat atunci. Acum sunt în vestul satului. În satul vechi. În Da, în vestul vestului. satului. Eu n-am compas momentan ca să mă uit Am unde e eu. vestul satului. Cum am venit noi de acolo în dreapta, e Mergem. vestul. Bine, Ah, da, e Ok, singură. că eu trebuie să recuperez Sania dintr-o gaură. Vai, da, ai și tu o Vino Sania către să mor soare. eu. Na, și Johnny mi se Haideți. plânge momentan de Sanie, că vezi, doamne, că nu-i Sania bună. Trebuie să-i dai upgrade. Parcă în partea asta era, nu? Da, da. Dar stai, uite, am luat-o... Gen, am luat-o mai întâi în față, pe pământ, după deal. Mhm. Uite fix pe unde mă duc eu. Ai grijă la lava din Mamă, față, câta totuși. câmp aici. Stai că nu mai am din ăla, așa. Am coborât, parcă, nu? Mhm. Și după Am aia am coborât urcat și din după nou. aia, da. Ok. Dacă Am aici nu e trecut zăpadă până- suficientă. E, Mere pe greuț. cealaltă parte e. Nu o să întreb ce chestia aia pe acolo. Sunt foci. Mhm. Hai că e Da, zăpadă ăștia vă de fură sol mâncare, aici. pelicanii ăștia. Mhm. Aveți grijă. Hai că merge, dar mai greu. Așa, Tropa. unde sunteți? Ok, fierul. perfect. Este Bă, pe avem aici. nevoie de fier ca părut din cap. Luăm fierul după ce ne întoarcem. Eu cu Xilănașul am mers tot pe aici prin față, ne-am uitat la insulele alea din stângă care sunt gen cumva lipit gen în apă. Îs insulele. gropi. Da, sunt un fel de grupi. Mult spus insule.
Sunt niște formațiuni de pământ care practic permite țin hostul apa să la vină mai distanță. departe. Nu sunt insule, sunt invagine. Oh my god, câtă insulă. Scuză-mă. Și da, și uite satul. Oi! Auzi că nu Diana, tem nimic la montaj. Andreea, sau cum te cheamă. Nu le omorâ! Bine, da, omoară-le de fapt. Avem acasă. Porci nu porci să ne omorâți. Și nici caii! Nici caii! Avem nevoie de piele. Ah, ok. Nu, cum ai ieșit de aici? În orice caz, căutați paturi. În orice caz să fiți atenți la temperatura voastră. În orice caz am minus... În orice caz am minus 11 grade. Și să vorbiți dracului pe stație! Dacă vreți să fiți auziți. Băgați-vă walkie-talkie-ul pe mâna secundară. Da, corect. Eu sunt deja la Bro. 34. Stau lângă 4 să- campfire-uri și tot îngheț. Da, Așa funcționează. așa am pățit și noi atunci, că aici am Da, fost da. de... Nu Da, știați Da, voi, zic ne că vom regrupa practic în casa asta în care... Sunt 75 de campfire-uri fără folos, da. Da, ceva de genul. Așa este aici acum. Uitați, în casa asta în care sunt eu momentan. Dacă vă uitați. În Da, asta ne văd. vom regrupa când vine Sunt noaptea. minus 2. Dar momentan să găsim din astea paturi. What the heck am auzit? Că sunt artificii, ignoră. Mamă, câte vaci. Să luați heibelurile. Am eu din ăla de luat hebelor, dar mai întâi cum v-am zis, găsiți paturi, că n-avem paturi. Și vine noaptea acum. Am găsit două. Ok, ne mai trebuie încă două sau în cel mai rău caz ieșim de pe server restul. Bani, nu e medieval. Doar legendele înțeleg ce am zis. Taci mă și găsește pat, rapid. Avem doar două paturi? Am găsit o grămadă de paturi, de ce vorbești? Am mai găsit două. Gata, gata și eu. Ok, toată lumea are pat? Da. Da, da. Toată lumea la veniți în Aud, casa în aud care ceva, sunt aud eu. ceva. Să veniți în casa în care sunt eu, vă rog, Da. am nevoie de un pat. Ok, îți aduc eu. Ok, haideți Haide. rapid în casa lui Xilănașu, acolo unde e foc. Ca să nu înghețăm, ca să putem și dormi. Și dormim acolo, rapid. Că se aud chestii pe afară. Se aud chestii foarte urâte, nu-mi place ce aud. M-am mai pus patul ăsta numai la frig, l-ai pus, în ciuda mea l-ai pus. Da, așa că eu mă pun lângă campfire. Și eu la fel. Mă, Deci nu may not more rest right now, server. there's monsters nearby. Moare serverul, dude. I have belited. Moare serverul. Mă auzi? It is freezing. Da, te aud. Nu Ah, pot să dorm și că... moare Ah, serverul. freezing outside și monsters nearby. Ok, am înțeles. Are careva o sabie? Indiferent de ce tip de Da, sabie? am eu. Unde Perfect. sunteți? Sus în pod? Cine a pus aia? S-o spawnat înapoi cumva. De... Îi plac mare pe server. Ia zic Stați să și- văd ce... Cred că am eu Că sabie am de deschis cuplu. consola. Am așteptat să vină ziua. Apoi am luat toate resursele necesare din acel sat și am plecat. Borban dă pe moșcăciun. Efectiv. Am înțeles. Poți să te pe aici peste pe TNT. Îl borbandăm. Cine e naiba da cu rachete? Villager. Da, e la villager ceva în centru. Vedeți că a început să ningă. Ne va fi mult mai frig, ne va fi frig Ba nu, aproape nu e instant mai, când nu e ieșim mult mai afară. frig. Acum am minus și grade. Înainte aveam 12. Minus 12 aveam înainte. Problema ta atunci, nu a mea. Ia vino aici sus. Am scaping-ul, nu mai te... De asta cu Tomato, un- cabbage și Da, wheat da, l-am seeds avem văzut mai aici. în față, e Sky Am două și... saddle-uri, am două saddle-uri, putem la cai. Ah, perfect. Vă deranjează dacă vorbesc permanent pe stație? Nu. Ok. Ia să iei semințele de aici din Ce chestul vezi că ăsta. aici e din ăla de spawnat Warden. Mergi pe shift. Evil. Ăștia de tomato mai am câteva. Super. Bun. Momentan nu sparg eu pe ăsta de jos, sparge tu pe ăla de sus. te Da, rog. nu, că nu se Atât. spawnează. No, hai să mergem Totuși. atunci. Să fim siguri măcar de Soul chestii. Stai, cum este aici, Lantern, mă? că le iau și de asta. Ăsta, bun. Putem face din crate, putem face soul sand, îmi pare că. Să mai iau și asta.
Nu știu. Dacă găsesc Sunny, eu am un saddle. Tu ai saddle? Nu. Săracule. Aveam unul prin bază, nu știu ce s-a întâmplat cu el. Noi am găsit cai. Și noi. Avem Dar saddle-uri. Pingu n-are saddle. Pe care îl luăm, Johnny. Nu știu, ia unul. Îmi blânzește-l tu pe unul, eu pe celălalt și după aia îi testăm cât de rapid ies. N-ai cetă de crafting shader-ul? L-am Asta o să mă îmblânzit pe gândeam, nu unul. prea e- Dă-mi un saddle și mie, te rog. Ar trebui să... A, nu, n-are. N-ai. Rip. Oh, Herobrine. Merge Ce relativ redă, mă, foarte sfârșit. încet. Herobrine. Nu știu, nu l-am văzut, dar în sfârșit. Foarte încet merge. Îmi fac o sanie. Fă-ți o Sanie. Ia să văd, dar tot cum merge. Și... Ăsta hai încă să-ți nu mai l-am dau... îmblânzit. Hai să-ți mai dau ție ouă ăsta, că poate facem o găină. Mai avem găini acasă, nu cred că mai Vai avem, de așa? cap, calul ăsta Nu, nu e... mai avem. Că dai ceva copac să-mi fac o sanie, că n-am... Uite, ăsta merge rapid. Hai, Perfect, fai. atunci pe ăsta la altă îl măcelărim. Și pe copilul. Hai. Bă, copilul nu. Ba De-aia da. am luat. Hai să vedem în cimitir dacă ceva, că am fost până acolo așa în trecere, dar n-am... Fac. Îmi iau... Am Ei, vis frig. rapizi. Găini. Îmi urcă ăsta. Stai că mă duc până în casă și Ia după aia ouăle. fugim. Ei, I-am tu mormântul lui ouăle. Herobrine. Cai, bă. Ia auzi la Johnny și urât vorbește, mi-a zis ia ouăle. Măcar de a avea așa ceva. Nu vă vedem, dar vă auzim, să știi. Hai să mor eu ele astea până îmi blândesc eu cai noi. În ce direcție ești? Eu am alte oi aici și alți cai. Bă, treci în dreapta. În stânga ta, în dreapta ta. Stai o secundă că-s mai multe vaci, mai multe oi. Am dat lovitura, avem mâncare de acum. Super. Nu știu dacă voi Am mai găsit reveni vreo Sania. câteva zile pe acasă. Așa facem? Pan. Păi voi sta să omoră efectiv tot ce pot. Și după aia voi reveni acasă cu toată mâncarea să vă dau și după aia vă descurcați. După aia te duci la muncă în Italia. Îngheț! Da. Tu idiot. Am Du-te rapid în 55, casă. tu cât ai? 50. La 55 și ți-ai de mergi? Da, Ok, nu, nu. de la 55 îngheț să apare pe ecran. Iar mi-a apărut A, da. Herobrine. Super. Cai ăștia cum sunt mai buni? Sau... Nu știu. Acum am probat unul și văd că nu e chiar extrem de rapid. Am Ăsta e găsit un rapid, măgar. mamă, ăsta e rapid, fii atent. Care puțină viață. Cu tot cu puiul lui, dar l-am omorât înainte să ved puiul. Hai în casă că înghețăm. Dacă e că iau și eu spre casă. Asta o soară. Na bun, că vin și eu acum. Îți voi zice niște chestii și tu să-mi zici dacă ai sau nu ai. Ha, Z. Row code. No. Onion. Nu. Oak planks. Nu. Tomato seeds. Nu. Găină moartă. Nu. Tocmai ce am aruncat tu. Piele. Da, 2. Mai am încă 6. Light grey wool. Nu. Am avut, dar l-am folosit să fac armura. Mai ai nevoie pentru armură? Nu. Doar pentru cască, dar las că-mi fac că mai am eu. Nu, că-ți dau light grey ca să... Că o Ah, avem umplut da. și nu vreau să o arunc. Gata. Wheat. Nu mai am, că l-am aruncat acasă. Bravo, inteligent și tu. De fapt n-am Mai ai aruncat. loc de vaci sau de Da, oi? Câte? încă 3 spații libere.
Nu se merită. Mai ai loc de shipuri? Da. Câte? 1, 2, 3 spații libere. Nu mă! Gen în stack-ul ăla de shipuri. Am 2 stack-uri Full? fix. Da, Ah. full. Ți-a fost greu să-mi zici, nu? Da, foarte greu. Serv. Știi pe unde? Ține stația în mâna. Ok, Dă-te știi jos pe de unde? cal. Da, eu știu drumul. Hai după mine. Ce scrie acolo? Am pus aici un semn. Item Listen closely. listen closely. Îi ăla Uh-oh. gen care ne ascultă. Fugi! Fugi, nu ne poate atinge. Suntem prea rapizi. Speră. Atunci nu ne mai oprim Nu! după... M-am buguit. Ești ok? Da, sunt ok. Dar tot Încă vine după noi. Da, Nu-i ne problemă, prinde. nu ne mai oprim aici, ne oprim noi altă dată. Vezi ce bine că am luat cai. Păi, dar cu cai am vrut eu din prima să mergem. Acum Mamă, că a ieșit ce soarele, fain să se vede presupune că va muri, nu? Probabil că nu. Hai, eu mă tot uit în spate cât timp mergem. Eu să te tătuiți pe aici să vezi S-a dacă e oprit, aer. s-a oprit. S-au dat bătut fraierul. Trecusem noi de Iron, dar e fix unde e el acum, n-are rost. Uite aici un pic. Stai un pic, am găsit. Ok. Auci capul. Te-am pierdut. Acum vin. Nu mai știu unde ești. Să mor tu că era cupru. Salutare. Bună seara. Avem voi cu enchanturi? Nu. Nice. De ce ai enchanturi? Dacă ai găsit carte, da, poți să-ți pui. Eu am Da, găsit să- cel puțin un item enchantat direct, așa că... Na. Aia da, I-am găsit aer. fără enchantment table. Ai, Captain. Căci nu este roleplay. Ai, Captain. Îi pe G, gen. Power Gaming. Ai, Pentru capitan. necunoscători. Exact. Este power gaming. Bravo. Mulțumesc. Omul e full iron. De unde ești Păi tu desigur. full iron? Eu n-am Pentru iron. că am colectat de nevoie pe drum iron. ăla pe Vreau care l-am iron. văzut acolo. Și nu doar că sunt full iron, dar armura mea de full iron este cu full lână pe ea. Wow, omul Sunt prea este așa, bă, main băiatul. character. Este. Efectiv. Main character. Expediția noastră ne-a adus foarte multe provizii. Dar, oare ne vor ajunge? Asta vom afla în următorul episod.